lume s-a uitat în chivot și câți au murit, nu vă spun, temă de casă să aflați serios. Vai, ce mulți au murit. Mă întrebați cum, frate? Cum se poate una ca asta? Filistenii au manipulat chivotul, l-au mutat, l-au manevrat, l-au întors, l-au dus și niciunul nu a murit. De ce când pune mâna un evreu și se uită în el în mod interzis, de ce moare? Pe exact de ce a murit Uza. Că dacă ești obișnuit cu cântările, dacă ai ascultat sute de predici, dacă ai bătut drumul până la biserică și înapoi de mii de ori și nimic nu s-a lipit de mintea ta și totuși te-ai promis lui Dumnezeu că să fii credincios și credincioasă, să știi că atunci când calci flagrant voia lui Dumnezeu, Dumnezeu permite să fii mult mai afectat decât alții care nu-L cunosc pe Dumnezeu. Cui s-a dat mult? Se cere mult.